Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Dați dovadă de afecțiune unul față de altul. Bărbatul să-și împlinească față de nevastă datoria de soț și tot așa să facă și nevasta față de bărbat. 1 Corinteni, capitolul 7, versetul 3. Taj Mahal este unul dintre cele mai frumoase și mai costisitoare morminte care s-au construit vreodată, iar la obârșia lui se află o legendă. Când soția preferată a conducătorului indian, Shah Jahan, a murit, el a poruncit construirea mormântului în semn de amintire. A așezat sicriul în mijlocul parcelei de pământ, iar construcția a început efectiv în jurul lui. Însă după câțiva ani, durerea pentru soția sa a făcut loc pasiunii pentru acel proiect. Într-o zi, în timp ce inspecta șantierul, se spune că s-a împiedicat de o cutie de lemn și a pus să fie aruncată. Au trecut mai multe luni până când și-a dat seama că era sicriul soției sale. Scopul inițial al monumentului comemorativ se pierduse în detaliile construcției. Putem învăța o lecție de aici. Ea se numește valori la locul nepotrivit. Dacă ești soț și tată, probabil că soția și copiii tăi apreciază lucrurile pentru care muncești. Dar știi ce își doresc ei cu adevărat? Pe tine, timpul tău, atenția ta, afecțiunea ta. John Paul Getty a fost unul dintre cei mai bogați oameni din lume și cu toate acestea a eșuat lamentabil față de familia sa. El a mărturisit, între altele, "Nu am avut niciodată înclinația spre invidie, cu excepția invidiei pe care o simt față de cei care au abilitatea de a face o căsnicie să meargă și să dureze într-o atmosferă de fericire. E o artă pe care n-am reușit niciodată să o stăpânesc." Am încheiat citatul. Așadar, în încercarea ta de a construi un Taj Mahal, încearcă să nu uiți scopul pentru care îl construiești. Bărbatul să-și împlinească față de nevastă datoria de soț și tot așa să facă și nevasta față de bărbat.